Bă, dar e fain, mă, pe bune. Așa, E beleai. A, ți fac o poză. Uite cum îl ții tu mâna. Cel mai best. Aduceți aparatul! Aparatul! Andreea! Cred că mai bine îl ții. Cred că mai bine îl ții cum cade el în jos. Adu aparatul! Băi, filmează și pe restul, nu numai pe noi. Păi așa la toți. Așa! Buzdugană, care e cel Mai tare, mă, buzdugan, mă! Hai, bă, buzdugan, că mai tare a prins om! A prins om! Facua! Ia uite! Ce-ți bate, ia E uite! viața are în el, mă. Nu faceți, mai faceți. Hai că să-ți bate! Hai că sară icrele de el. Are icrele. Hai, bă, bine, bă, bravo! Cel mai tare, uite! Bravo, Buzdu, bravo, ești bun! Bate cici, bate! Bine, bă, bravo! Bravo, cel mai tare Nu pește! mai ține-l drept. Super! Super! Da, bravo, Poate cel mai mare bravo, ești tare, bravo, campion, campion, ești!